continuă primăvara. Sosirea primăverii. Atunci am îngenunchiat, mi-am repetat, e timpul să te oprești din moarte. Cocorii se aruncau în zbor, veneau spre noi, mugurind, săgețile veneau alte săgeți. Acesta să fie peisajul. Cădea seara pe poartă ca o cascadă, ca o cascadă cădea seara pe poartă și urmuia, și urmuia. Cade, însă eu vreau să deschid amurgul. Pătrund sub mantia umbrei, mă întind pe spate, acum sunt asemenea stelelor și dorm cu stelele atât de aproape când vine să mă opresc din moarte. Questions, adică întrebări. Ploaia țării înainte de a muri. Cine ne vinde apăsând soneria când ne se potrivesc brățări cu cleștii? Alunecă un zid spre celălalt, muzica sferelor înalte se oprește. Crabul plutește deasupra coamelor noastre, trupuri iluminate cu napalm, cu arginți. Îmi aprind canapeaua, întreb cine ne vinde la cine? Și dinții îngălbeniți de așteptare se ivesc dintr-o dată cu alt glas. Cine ne vinde la cine? Ascultă, cineva își ține răsuflarea. Iluzia, aceea că poemul care dă titlul volumului. Pe peretele de un verde turcoaz, trei pești din bucăți de icoană, în notă încet, abia respirând, se opresc când pendulul începe marea. Marea, ori dansul, dansul în șopurile străvezii, subțiri ca fumul de țigară, și totuși vii și totuși aproape ucigașe. Poate fi doar părerea de rău a unei păduri păreste în grabă, cu ferestre de metal forjat, prin care brazii nu vor ieși afară. Poate fi zăpadă din părul meu, ori sarea din bucatele pe care nu le mâncăm. Mâncăm câteva mojito, dormim o zi cu aroma de mentă între coapse. Coapsele unor cai ce au nechezat înainte de a cădea în maree. Acea maree care închide toate femeile și le adună în sărutul tău, Luisa. Într-o singură săgeată. Dinții tăi ascuțiți mușcă, pumnul zvâcnind sub coaste. În pieptul golit în această colivie se aprind lumânări egale. Pe deasupra cadă draperii din păsări colibri, sângele nopții se scurge prin unghii. Noi doi semănăm cu acele arcuri închise într-o singură săgeată. Adâncim adâncul, atingem începuturile, desfacem vidul în fire de spaghete subțiri. Inventăm un zbor mai grăbit decât moartea. Și ce dacă? Și ce dacă? Îngropați de vii, privește atent, sudoarea armelor noastre, palmele, ascunse în țărână. Privește atent, din palme curg încet trupuri ca niște tentacule nemișcate. Iar deasupra în lumină, privește atent, umbrele noastre nebocesc neîntrerupt. Umbrele noastre aruncă bulgări de țărână. Umbrele noastre urcă în mașinile noastre și râd, pregătindu-se să ia cina cu femeile noastre. Femeile noastre. Urbană, ca să vă mai zâmbiți. Ea plânge în brațele mele, cotcolăgește umil despre bărbatul ei care face teren. Știu că se roagă într-un angân să nu se întoarcă la ea cu primul tren. Rana zilei. Să-mi inventez o viață sau o moarte. Iubirea răscolește cum crivățul în jar. Clipa mea pare prea scurtă și în rate tăcerile iubitei mă dor. Și apoi dispar. Trăiesc în rana zilei, dușmani și goi, doar eu și al meu sânge. Și totuși amândoi. Aproape sonet. Degeaba te caut și mă împiedic de mine. Degeaba cu iubire mă amăgesc apoi și alerg și stric și alunec în noroi și salt în viața ta ca sângele în vine. Când fiecare are o singură iubire, tu pentru fiecare o altă iubită ești. Gândind-te la alții, mai tare mă iubești când te mire. Chiar în sărut, celebri pantomimi își simt în pleoape riduri că îi rețin. Poem rural.
zic eu, un nou tip de poemă. Mă jură preoteasa de toți sfinții, iubirea ta rupere camere de lux, îmi vorbește cu dragoste și parcă mintea întreagă îi se preschimbă în sărut. Vaca muge în o ogradă, vițelul o privește senin, ne aflăm așadar la țară, construim un poem rural, nu o balegă, iar laptele ce să facă? Laptele curge și ștar. În spirit de tanca, tocmai astăzi ți-ai găsit să ai un copil cu mine? Tocmai în timpul programului, astăzi, când m-au concediat? Să nu te miri. Să nu te miri dacă mașina deschis va face grevă într-o zi oarecare. Să nu te miri dacă o vei auzi vorbind, mă doare capul îngrozitor, am așa o sfârșeală. Poți fi sigur, maestre, poți fi sigur. Prietenii tăi și-au scris poeziile la ea. Vă mulțumesc!